Una din metodele cele mai frumoase pentru prevenirea stresului și arderii profesionale, respectiv pentru creșterea capacității de concentrare și dezvoltarea creativității, este activitatea de meditație și de creare mandale. Mandala, ca și cuvânt, provine din India veche și cel mai adesea este tradus prin cerc conținător al esenței. În această activitate, concentrarea sau ideea de concentrare pornește de la faptul că din interiorul cercului, de la esența noastră, din interiorul nostru, venim către exterior. Desenele recomand să fie libere. Există și anumite desene care pot fi printate și în străinătate, în vest, sunt după mese de colorat sau de desenat mandale. Din punctul meu de vedere, un om atunci poate fi cu adevărat liber, dacă este creativ. Și atunci atelierele sau activitățile pe care le propun au un succes datorită faptului că dezvoltă abilitatea de creștere a creativității, anulează anumite limitări mentale și tot în cadrul acestor activități se deprind anumite tehnici de meditație activă. De fapt, atelierele sau activitate sau workshop-ul ne ajută să practicăm în același timp două lucruri care altfel pot fi greu combinate în aceeași activitate. Una este partea de relaxare, de detașare, de meditație, iar cealaltă de focusare mentală. Aceste activități apelează la folosirea ambelor emisfere cerebrale, la armonizarea gândirii noastre logice și intuitive, ajută dezvoltarea vizualizării și a creativității. Într-o abordare originală la aceste ateliere, îmi propun schimbarea perspectivei noastre cu privire la gestionarea limitărilor noastre interioare, mai ales limitărilor mentale. Și persoanele care participă la aceste activități au beneficiu atât în plan personal, pentru că ating o stare de armonie, o stare de echilibru, cât și un beneficiu în plan profesional. De exemplu, după finalizarea acestor activități sau deprinderea metodelor și tehnicilor de meditație, persoanele pe plan profesional vor gestiona mult mai ușor situațiile de stres, vor avea o abordare mult mai creativă în situațiile sau în gestionarea unor situații la locul de muncă care par a fi dificile. Respectiv, se vor putea centra pe sarcinile sau pe obiectivele lor personale și cele de serviciu și abilitatea de relaxare și de centrare ajută găsirea unor soluții și luarea unor decizii mult mai ușor. Aceste activități se recomandă atât persoanelor care doresc să-și atingă o armonie în viață, cât și persoanelor care lucrează în domeniul marketingului și designului. Ei au nevoie de o mai mare abilitate de a găsi idei noi, de a fi mult mai creativ, de a ieși din șabloane, de a-și depăși limitările mentale, cât și persoanele care lucrează în domeniul managementului, pentru că acolo este uneori nevoie de o mai mare capacitate de concentrare, de centrare, de focusare sau de luarea unor decizii mai rapid sau chiar de decizii mai creative. Crearea unei mandale în sine, chiar și pentru noi înșine, este o călătorie interioară frumoasă. Este o descoperire a sinelui și ne ajută în integrarea diferitelor stări emoționale, în depășirea stării de agitație, de anxietate sau chiar de frici. Simbolurile sau culorile pe care le învățăm să le folosim ne ajută să exprimăm, să exteriorizăm ceea ce este în interiorul nostru. De exemplu, Carl Gustav Jung folosea pentru a-și exprima visele sau pentru a-și exprima anumite stări aceste mandale. Culorile și simbolurile ne ajută să ne eliberăm, să fim liberi și să folosim întreaga noastră capacitate internă.
prin libertatea de a crea, de a desena, de a ne bucura de actul creării și prin starea de meditație și armonie pe care o trăim. Vă doresc succes, armonie și bucurie în tot ceea ce faceți.